100 de grame de ardei iute, foarte important, 100 de grame de coajă de salcie pleznitoare sau salcie albă, una și aceeași specie, dar doar aceasta este bună. 100 de grame de brusture și 100 de grame de mentă este tot ceea ce aveți nevoie pentru a vă pregăti cel mai puternic unguent și unul foarte eficient care combate durerile de genunchi, de șold, în general durerile reumatice, chiar și cele pentru hernie de disc. De ce vă spun asta? Pentru că în urmă cu 3 ani de zile, dragilor, a început calvarul și mulți dintre voi m-ați rugat foarte insistent să vă spun ce probleme de sănătate am. Iată că a venit momentul, mai ales în acea perioadă când n-am mai postat pe YouTube, și acestea sunt dosarele mele medicale în care am diagnosticul. Dar până atunci, haideți să vă spun cum a început, că a început banal. Am venit pur și simplu de la pădure într-o dimineață. Știți că fac drumeții, merg după ciuperci, după plante medicinale și așa mai departe, mă plimb. O senzație de durere ușoară în genunchiul drept, la vreo câteva zile a început să mă doară și genunchiul stâng. În vreo 3 săptămâni ajunsesem de nu mai puteam, nu mai îmi găseam poziția în pat, nu mai dormeam și așa mai departe. Ba chiar se umflase și genunchiul și dureri din ce în ce mai insistente. Într-o zi m-am aplicat după ceva și n-am mai putut să îndrept genunchiul. Deci nu-ți vine să crezi. Durerile erau la limita suportabilității și am zis, Tibi, mergem la doctor. Mergem la doctor, mă duc la ortoped și facem RMN. La RMN avem următorul diagnostic. Nu vă pot arăta exact că este numele meu aici, pentru că intrăm la date cu caracter personal și nu are rost. Vă arăt așa în mare despre ce este vorba, pentru că este un dosar întreg. Și dânsi a spus așa: luxație parentală, condropatie femorală incipientă, leziuni menisc intern grad 3, bursită, tumefacție lia. În sfârșit. Pe lângă toate acestea, problema era că genunchiul se umfla, durerile deveneau din ce în ce mai grele și la fel ortopedul mi-a mai spus, băi, este momentul să te operăm și să curățăm ce este acolo. Problema era următoarea. Aveam foarte multă treabă și mie mi-e frică de operații. Deci vă spun sincer, mi-e frică de operații, mai ales cu probleme cardiace pe care am. Pur și simplu, e frică de anestezia aceea. Și cu gâtul am ganglioni, la fel nu m-am dus să mă operez tot din această cauză. Am mers și am făcut fizioterapie, am făcut kinetoterapie și am luat o plasă de medicamente. Într-adevăr, ne-am recăpătat mobilitatea, dar durerile tot persistau. Am folosit diferite creme, diferite unguente, totul minunat, dar tot mai aveam acolo ceva dureri. În schimb, am întâlnit cu un prieten bun, care spunea, lasă bă, că îți dai o rețetă care mama a scăpat de durerea de șol cu ea. Și rețeta este cea pe care vă prezint eu azi și după 3 ani de zile pot să fac genoflexiuni, pot să mă mișc și pot să fac absolut ce vreau pentru că am o mobilitate extraordinară. La mine a dat randament, iar de asta vreau să o împărtășesc și cu voi pentru că găsiți ingredientele lângă casă, o puteți prepara foarte ușor și nu aveți absolut nimic de pierdut. Nu are contraindicații, nu se întâmplă absolut nimic, dar vă spun că o să vă scape de durerile de oase, de genunchi, de șold, musculare și așa mai departe. Colac peste pupăză, facem o paranteză mică, în anul trecut, un nene AVC sau a dormit la volan, nu știu ce s-a întâmplat, a intrat pe contrasens, mi-a tras până la mașină, mi-a dat avarie totală, noroc că aveam o mașină puternică, mulțumesc bunul Dumnezeu că am scăpat, dar la vreo 4 zile a început necazul cu spinarea, dureri mari, probleme mari și la RMN iese în felul următor: hernie de disc L5S1 cu radicopatie bilaterală, hernie de disc L4-L5, anteoriolosis, leziune, ce scrie pe acolo? Mă duc la un domn profesor universitar și spune, bă, băiatule, e și hernie de disc, dar are și o coloană de la o vertebră de la coloană dislocată, așa că ai grijă ce faci. Dar revenim, ca să vă spun ce problemă am avut eu de sănătate, la crema care mi-a vindecat mie genunchiul și care mă salvează de dureri. Și o folosesc și la spate, fiți atenți. Curios de fire, am început să cercetez, să văd despre ce este vorba. Păi ce anume e în bălăriile astea sunt eficiente, pentru că la mine a dat randament, așa cum v-am spus. Și ce credeți că am aflat? Am aflat că acest ardei iute conține un compus numit capsaicină. Capsaicina aceasta are rol în special în blocarea semnalelor nervoase către receptorii de durere. Adică odată aplicat pe zona dureroasă, nervii care transmit durerea către aceste receptori și noi o resimțim, sunt blocate oarecum, iar acest lucru ne ameliorează foarte mult situația noastră, crizele noastre. Știți foarte bine cum este, nu vă mai spun. Totodată, el prin senzația aceasta de pișcătură și capsaicina are proprietatea de a vasculariza mai bine zona unde este aplicată. Astfel, el contribuie la regenerarea țesutului, acolo unde este aplicat, și la vindecarea mai rapidă a acestor leziuni, a acestor probleme. Bineînțeles că sunt mai multe specii de ardei care conțin mai multă sau mai puțină capsaicină, dar noi, în ceea ce ne privește, trebuie să folosim ardei iute, care într-adevăr
este iute. Trebuie să fim foarte atenți atunci când recoltăm salcea, adică materialul pentru a preleva coaja din ea. Acesta trebuie să fie obligatoriu dintr-o salcie pleznitoare. O salcie albă. Specia de salcie albă sunt acele sălci care cresc foarte mari și ale căror ramuri, când le strângeți în degete așa, pleznesc. Auziți? Uitați. Deci ele pleznesc foarte ușor. Aceasta este salcie albă. Și special frunza acesteia este de o formă alungită și este mult mai verde. Este bună și salcea căprească, este bună și răchita, dar cele mai mari concentrații dintre acești compuși activi se află în coaja de salcie pleznitoare. Și dacă discutăm despre compuși activi din coaja de salcie, vorbim în special despre acidul salicilic și derivația acestuia. Este un fel ca aspirina, dacă aș putea spune. De multe ori, decotul de coajă de salcie este utilizat în foarte multe proprietăți și tratamente naturiste. Dar principalul lui beneficiu este o proprietate antiinflamatoare și un relaxant muscular foarte important. Pe lângă acești acizi salicilici mai întâlnim taninuri, mai întâlnim uleiuri, mai întâlnim rezine și alți acizi și alți compuși naturali care ajută în mod special la relaxarea musculară și au un rol antiinflamator foarte puternic. Este bine să recoltăm lăstarii tineri, pentru că în componența acestora se află cea mai mare concentrație dintre acești compuși. Le curățați de frunze și după care mergeți și le cojiți cu ajutorul unui cuțit. Ce ai, mă? Tot ce ai nevoie lângă tine a lăsat Dumnezeu. Deci te doare mintea dacă stai să citești studii de specialitate ce spun despre coajă de salcie, nu-ți vine să crezi. Și că ele, pe lângă toate aceste substanțe active pe care vi le-am menționat mai devreme, ar mai conține niște flavonozoide, care ar fi niște substanțe care inhibă o activitate a prostaglandinelor. Prostaglandinele fiind ceva care au legătură cu transmiterea semnalurilor nervoase de durere la niște receptori și așa mai departe. Și de aici ar veni iarăși un aport analgezic, un aport foarte bun în calitatea de a calma durerea și de a n-am mai simți atât de tare. Și ați văzut că în acele momente, nu știu, cred că dacă motorină, mi-ar da motorină, aș lua ca să nu mai am probleme. În ceea ce privește menta, am aflat că aceasta are un compus natural numit mentol. Adică acest compus are rol în dilatarea vaselor de sânge și irigarea mai bună a zonei unde este aplicată. Astfel, ea reduce inflamația și durerea, dar mai ales hrănește țesutul unde intră în piele, unde este aplicată. Astfel, contribuie mai bine la o vindecare mai rapidă și la o hrănire mai bună a țesuturilor. Și de aceea folosim și menta. Și despre brusture ce să vă mai spun? Este arhicunoscut. Crește și la mine în grădină pentru că l-am adus. Important este să îl culegeți pe cel care trebuie, adică să fie abraziv oarecum la atingere, să nu fie lucios, iar frunza lui să nu fie perfect rotundă. Acesta este brusture pe care îl folosim, iar despre el nu o să vă mai spun foarte multe, deoarece este arhicunoscut pentru capacitățile lui uimitoare de luptă împotriva durerilor reumatice, durerilor de oase și mai ales a erniilor de disc, a luxațiilor, a entorselor, a fisurilor musculare și așa mai departe. Și astfel mi-am dat seama că o combinație din toate aceste plante, din toate aceste substanțe naturale pe care le găsim în jurul nostru și pe care Dumnezeu le-a lăsat pe acest pământ, ne poate ajuta foarte mult, așa cum a făcut-o și în cazul meu. Cel puțin cu genunchiul eu nu mai puteam să dorm, îl țineam pe parte, pe alta, nu mai puteam să mai îndoi, nu mai aveam mobilitate. Mulțumesc Dumnezeu că am scăpat de durere și că pot să mișc și pot să merg, dar mai ales că am scăpat de operație și acesta este un lucru minunat. M-a ajutat și în cazul genunchiului, m-a ajutat și în cazul erniilor mele de disc. Cu vertebra aceea, asta este acolo, nu prea mai avem piese de schimb, dar important este că mă pot mișca. Și astfel am observat că această combinație din toate plantele, infuzată la rece, lasă în acel unguent toate substanțele acestea active care ne ajută. Și astfel avem anti-inflamator, analgezic, blocator pentru receptorii de durere și totodată proprietatea de regenerare mai rapidă a țesuturilor. O combinație perfectă pe care vă sfătuiesc din tot sufletul să o încercați. Iar acum că avem toate materialele pregătite, haideți să vă arăt și cum puteți pregăti această cremă, acest unguent uimitor
doar cu ceea ce găsiți în jurul dumneavoastră. Dragilor, acest unguent se poate pregăti în două moduri, foarte eficient. Ambele au același randament. Primul, rețeta originală care mi-a fost mie recomandată, se referă la folosirea a 1 litru de grăsime de porc, dar aici fac o paranteză. Mulți dintre noi sau dintre dumneavoastră poate considerați porcul un animal care știți foarte bine ce se spune despre el în scriptură și nu vreți să folosiți așa ceva. În schimb, eu am ales să-l pregătesc cu ulei presat la rece, dar merge și cu ulei rafinat, nu este absolut nicio problemă. Diferența între ulei și grăsimea de porc ar fi că în grăsimea de porc mai găsim niște enzime și niște vitamine care hidratează foarte bine pielea. Rețeta este aceeași, puteți să o faceți în același fel. În cazul grăsimii de porc, folosiți 100 de grame din toate ingredientele pe care vi le-am spus, atunci când în stare incipientă ați luat 1 litru din această grăsime și ați adus-o în punctul de fierbere. În acel moment luați ingredientele respective, le puneți peste în grăsimea de porc topită, acoperiți și lăsați minim 24 de ore, dacă se poate chiar 30 de ore, la infuzat. După care o scoateți de acolo, o reîncălziți, o strecurați, o puneți în recipienți, așteptați să închege și după aceea puteți să o utilizați foarte simplu prin aplicări de 2-3 ori pe zi în zona afectată. Aveți mare grijă pentru că capsaicina din ardeiul iute poate să dea niște reacții epidermice, adică o oarecare roșeață, o oarecare sensibilitate la piele. Și de aceea se unge de maxim 3 ori pe zi în zona dureroasă. Eu, una dintre aceste ungeri, aș putea să spun, era seara, pentru ca să pot să dorm. Așa, în ceea ce privește uleiul, pentru un volum de 1 litru de ulei, dumneavoastră adăugați la fel 100 de grame din aceste ingrediente și când ajungeți uleiul în punctul de fierbere, la fel le puneți capacul și le lăsați la infuzat timp de 24 de ore, 30 de ore. După care revenim, încălzim uleiul din nou, strecurăm și mai adăugăm un închegător, ceva de închegare a uleiului respectiv pentru a putea fi aplicată pe piele și pentru a putea să reziste foarte mult în timp. Eu mă apuc de treabă, o să-mi pun uleiul la încălzit. Și după aceea adaug toate ingredientele. Dragilor, uleiul meu este ajuns în punctul de fierbere, eu o testez cu o bucată de ardei, o iau și o pun în el. Și când văd că începe să sfârâie, atunci înseamnă că pot pune toate ingredientele în acesta la infuzat. Și când se întâmplă acest lucru, vin imediat, opresc focul, da? Și pun. Nu contează ordinea în care adăugați aceste produse în uleiul respectiv. Important este să le adăugați pe toate. Eu fac un volum mai mare din această cremă pentru că am nevoie de ea pe tot parcursul anului. Primăvara este un moment important pentru că toți acești compuși sunt mult mai activi în perioada primăverii. Adaug și ultimul ingredient, menta. Amestec foarte bine, scufund aceste plante în uleiul respectiv, după care pui un capac. Orice tip de capac, eu folosesc undul pe care toc întotdeauna și las la infuzat timp de 24-30 de ore. Iar la final, după ce a trecut perioada de infuzare, trebuie strecurat lichidul într-un alt vas. Este foarte important acest lucru. El, o să observați că deja are o consistență lăptoasă, o consistență închegată, așa oarecum, dacă aș putea spune. Tasați cu ajutorul unei linguri concentratul acesta de plante pentru a-și lăsa absolut toți nutrienții și toți compușii aceștia activi în recipientul respectiv. Și după ce a strecurat foarte bine, cam așa trebuie să arate lichidul. După cum vedeți, este deja puțin mai verzui, da? Și vom pune din nou la încălzit. De data aceasta o vom face la foc mic. O vom face la foc mic pentru că trebuie să adăugăm acel agent de închegare reprezentat
de ceară naturală de albine și vă sfătuiesc să luați ceară de la un producător local și să fiți 100% sigur că aceasta este ceea ce trebuie, pentru că și această ceară ajută foarte mult în mineralizarea oaselor, în îngrijirea pielii. Știți foarte bine că se fac tratamente, împachetări cu ceară și așa mai departe. Și acesta ar fi rolul cerii. Pentru un volum de 1 litru, așa cum v-am spus, dumneavoastră trebuie să adăugați între 70 și 80 de grame de ceară pură, până când aceasta se topește total în uleiul pe care l-ați folosit. Iar acum așteptăm să se topească. Și la final, după ce ceara de albine naturală s-a dizolvat complet, dumneavoastră luați recipientul respectiv, îl puneți undeva și mai adăugați următoarele 2 ingrediente. Eu vă spun la 1 litru volum de cremă, pentru că eu fac mai mult, așa cum v-am spus, am nevoie. Mai adăugați 50 de mililitri de ulei extra virgin de măsline, pentru că acest lucru ajută foarte mult la hidratarea și întreținerea pielii. La fel și miere polifloră. Albina merge din floare în floare, culege polenul, culege și proprietățile plantelor și acest lucru ajută foarte mult la hidratarea pielii și la protejarea ei. Știți foarte bine că s-au întâlnit aceste produse, de fapt de drept mierea de albine, în vechile piramide, miere de albină veche de 2000 de ani, care încă exista acolo. Adică un antioxidant puternic, un antiinflamator și un protector de minune al pielii. Amestecați până se dizolvă total și după aceea ne apucăm de treabă. Și după ce s-a dizolvat complet, atât mierea cât și uleiul de măsline, tot ceea ce mai trebuie să faceți este să le puneți în borcane. Borcanele de preferabil ar fi să fie foarte curate. Eu am sterilizatoare, unul cu ultraviolet, unul cu parte de temperatură. Nu vă mai arăt procesul pentru că am face un videoclip foarte lung. Iar la urmă, așa fierbinte cum este, îl luați și îl puneți în borcane. Ar fi bine să folosiți niște borcane cu gura mai largă pentru a putea lua foarte ușor din ele atunci când folosiți acest unguent, această cremă. Și imediat, așa fierbinte, după ce ați adăugat în borcane, dumneavoastră puneți imediat capacul, pentru că se va steriliza singur. Adică se va prinde capacul și astfel va rezista de minune o grămadă de timp. Și gata, dragilor, aceasta este crema după ce s-a închegat și aceasta este consistența ei. După cum vedeți, ea se ia foarte ușor și o aplicați în zonele dureroase, fără să aplicați o cantitate extraordinar de mare și masați ușor toată zona dureroasă. Este posibil să simțiți o senzație ușoară de pișcătură și o senzație de răcorire, de confort. Asta din cauza capsaicinei și din cauza acelui mentol care vascularizează țesutul și care ajută foarte mult la recuperarea și la refacerea țesuturilor, ligamentelor și a oaselor. La mine a funcționat, este extraordinar de bună, sper din tot sufletul să vă ajute și pe voi, pentru că știu ceea ce înseamnă să nu poți, te poți mișca, să te doare și să ai probleme și poate într-un material viitor vom discuta mai pe îndelete și mai detaliat despre hernia mea de disc, acolo unde am avut mari probleme, cu 4 luni de zile de n-am mai putut să mai mă mișc, n-am mai putut să mai mă dau jos din pat, durerile erau infernale, dacă aș putea să le descriu așa. Dar cu ajutorul lui Dumnezeu, cu ajutorul medicilor, cu ajutorul produselor naturale și a multor altor exerciții, am reușit să trec peste. Și sper că o să ajungă momentul să împărtășesc și cu voi acest lucru. Iar până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!